Bă, atâta timp cât muncești, nu contează ce muncești. Bă, dar nu contează. Dar poți să faci și cea mai veche meserie din lume. Nu contează. Singurul lucru că e rușinoasă. Practic, tu nu poți să te lauzi cu asta. Și aceeași chestie și cu videochat-ul și cu toată latura asta așa de mamelială sau cum să numesc, nu știu, de arderea sufletului, nu știu cum să fiu mai drăguță, să vă fac, să înțelegeți că nu e ok să te lauzi, nu e ok să faci spot, că tu câștigi $20.000 pe lună, tu, ca să nu zic pe nume, suculină amețită, vezi că fimea, când o să facă 17 ani, nu vreau să te urmeze pe tine. Ai înțeles că apar tu peste tot, în reviste și pe publicități și peste tot. Eu vreau ca fimea să se gândească cum să dea bacul, să se ducă la o facultate. Nu mai prostiți atât tineretul, că faceți voi 10.000 de euro și vă îmbogățiți? Dar o întrebare am. Neamurile tale toate srăposate? Asta e întrebarea mea. Mama ta de acasă nu te vede? Tatăl tău ce spune? E ok? Bravo, fata mea, dă-i cu publicitatea. Că am înțeles acum că dacă aduci pe una tinerică, iei 10% din casări sau nu știu, e o chestie de asta, un trend din ăsta foarte, foarte mișto. Repet, bravo ție că muncești. Dar dacă faci o meserie rușinoasă, nu mai spune nimic nimănui. Măcar atât să ai. Bine, oricum, bun simț și respect nu ai. Dar măcar atât, față de umanitate mă refer.